Bună seara! Bine v-am găsit în seara aceasta, când vom discuta o temă foarte interesantă și provocatoare poate pentru unii dintre noi. Și în seara aceasta mă bucur să le am invitate pe doamna Ioana Scarlat și pe doamna Pușa, cu care suntem partenere împreună în călătoria noastră spre succes în Coral Club. Și vrem să aflăm cum s-au depășit dificultățile și cum am parcurs această călătorie a transformării. Și doamna Ionica, care de curând a obținut o creștere în planul de carieră, să ne spună cum s-au întâmplat lucrurile acestea. Și ca să ne prezentăm, pot să vă spun despre mine că sunt o pasionată de dezvoltare personală, sunt pasionată de medicină alternativă și sunt dornică să dau această informație la cât mai multă lume, pentru că acest proces, și o să vedem, această călătorie de transformare ne poate aduce multă împlinire. Și acum o să întreb pe doamna Ionica cum și în ce circunstanțe ne-am cunoscut. Și apoi pe doamna Pușa. Da, bună seara tuturor! Mă bucur să fim împreună în această seară și eu pot să zic că sunt binecuvântată că am cunoscut compania Coral și prin intermediul acesteia oameni minunați, pe dumneavoastră, pe doamna Pușa și pe fetele din echipa mea, de care sunt foarte mândră și cu care vrem să facem în jurul nostru o lume mai frumoasă și mai sănătoasă. Eu dintotdeauna am căutat alternative la medicina clasică și, bineînțeles, dumneavoastră având cabinetul acela de consultanță cu aparatul de biorezonanță, eu am ajuns acolo și, bineînțeles, că am cunoscut-o pe doamna doctor, un om minunat, pe dumneavoastră și pe toată echipa dumneavoastră, și am avut niște rezultate extraordinare. Am înțeles cât de importante sunt suplimentele naturale pentru sănătatea noastră, pentru a ajuta organismul să fie într-un echilibru. El nu are nevoie de medicamente, are nevoie de nutrienți, de o apă de calitate, ca să-și facă treaba așa cum este normal. Și având și rezultate, bineînțeles, o persoană dragă sufletului meu, după ce a făcut un detox limfatic, după ce a luat suplimente naturale ca să-și regleze o dereglare hormonală, așa a reușit să fie mămică și este foarte fericită. Acum și o altă rudă apropiată mie a reușit să iasă dintr-o stare dificilă doar după ce a făcut o lună de tratament cu suplimente naturale, după un detox, o purificare și o nutriție. Și așa am căpătat încredere în suplimentele naturale și am început să le recomand, bineînțeles, cu mare încredere. Și rezultate sunt multe. M-am hotărât apoi să promovez și ca și afacere. Da, am descoperit acest concept de sănătate care ne ajută foarte mult să fim sănătoși. Ne-am îmbunătățit starea de sănătate a familiei noastre și a celor cu care împărtășim aceleași valori, bineînțeles, care văd valoare în ceea ce facem noi. Și plus de asta v-am zis, am cunoscut oameni minunați de care sunt mândră și cu care ne ajutăm, suntem o echipă și vrem să facem lumea mai frumoasă în jurul nostru, să fim sănătoși. Asta este cea mai mare bogăție. Sigur, foarte adevărat. Și doamna Pușa? Vă spun și eu bună seara.
Eu pot să zic că am fost norocoasă, am avut șansa să cunosc Coral mai înainte. Pe dumneavoastră, doamna Delia, v-am cunoscut la o prezentare în Slatina, când am venit împreună cu mentorii noștri, cu liderii noștri, cu domn profesor, și dumneavoastră ați fost o persoană foarte deschisă și încă de atunci, de când v-am cunoscut de la început, o persoană foarte caldă, plină de modestie și foarte serioasă în același timp. Întotdeauna m-ați inspirat, chiar dacă dumneavoastră sunteți în echipa mea, dumneavoastră sunteți liderul dintre noi, pentru că dumneavoastră ați avut un parcurs extraordinar de împreună, da, zic că împreună, da, să facem lucruri frumoase și să ajutăm cât mai multă lume să fie și sănătoși și să aibă și beneficii pe plan material, fiecare în funcție de implicare. Da, foarte adevărat. Mulțumesc și eu sunt bucuroasă că Dumnezeu ne-a pus împreună. Și acum aș vrea să o întreb pe doamna Ionica, pe care o iubesc foarte mult și pe care o apreciez pentru perseverență. Da? Vreau să o întreb, cu siguranță, doamna Ionica, în drumul acesta au fost tot felul de situații care ar fi putut, pentru un om normal, să se descurajeze și să renunțe, pentru că nu este un drum ușor. Dar care a fost motivația dumneavoastră? Cum a fost de nu ați renunțat, chiar dacă au fost dificultăți? Da, în primul rând, eu am fost convinsă că produsele sunt extraordinar de bune și m-am hotărât chiar să promovez și afacerea, pentru că am văzut rezultatele de la soțul meu, care a rezolvat o afecțiune a ficatului pe care o avea din tinerețe chiar. Și noi la cabinet de asta veneam ca să putem să ținem sub control această afecțiune și la un moment dat, da, urmând pașii conceptului, am constatat că această problemă s-a rezolvat fără medicamente din farmacie. Și bineînțeles, eu mi-am găsit menirea, am luat-o chiar ca o misiune să dau această informație cât mai multor persoane, ca să fie sănătoase, să prevină, că asta este cel mai important, să înțelegem că sănătatea este un bun, da, pe care noi putem să-l gestionăm și este în mâinile noastre și în puterea noastră să facem ceea ce trebuie ca să prevenim problemele care apar odată cu vârsta, bineînțeles, și din cauza toxinelor, a tuturor alimentelor, da, cu euri, a vremurilor pe care le trăim. Că înainte, da, mulți spun că logic și îndreptățit, nu, că înainte nu avea lumea nevoie de detoxifiere, de ce trebuie atâtea suplimente. Da, într-adevăr, înainte alimentele aveau concentrația nutrienților necesari, organismul își făcea detoxifierea așa cum trebuie. Nu? Acum sunt atâtea mijloace care ne intoxică și din interior și din exterior. Și asta trebuie. E bine să înțelegem noi că, urmând anumiți pași simpli, logici, noi putem să prevenim afecțiunile grave care apar la un moment dat. Și acum, din păcate, din ce în ce la vârste tot mai fragede, chiar și copiii se nasc cu foarte multe deficiențe. Și asta este misiunea noastră. Eu așa o văd, ca pe o misiune să ajungem la cât mai multe persoane care înțeleg, bineînțeles, care împărtășesc aceleași valori cu noi, să afle ceea ce trebuie să facă pentru a avea o sănătate durabilă, da? Și o longevitate activă. Da, una este să trăiești 80 de ani, dintre care 20 stai în pat sau în baston sau te vaiți sau cu plasa plină de medicamente, și alta este să te bucuri de viață, să poți să dai cu sapa în grădină, nu? Să te plimbi prin lume, să vezi lumea.
Da, asta este misiunea noastră. Da, este foarte adevărat. N-am renunțat pentru că sunt convinsă că putem să facem diferența în viața oamenilor pe care noi îi întâlnim, fiindcă avem mijloacele astea pe care le-am aflat și trebuie să le dăm mai departe. Da, foarte adevărat. De aceea o să o rog de pe doamna Pușa, după ce o să vă prezint cum ne ajută dificultățile, să ne spună și dânsa o situație din această călătorie dificultățile prin care a trecut au ajutat-o. Pentru că o să vedem cum ne ajută dificultățile să parcurgem drumul de la eșec la succes. Dificultățile ne oferă o perspectivă. Spre exemplu, după ce eu am avut COVID și am văzut moartea cu ochii, acum 3 ani jumate, altă perspectivă am avut asupra vieții. Pentru că am văzut că Dumnezeu mi-a dat șansa să trăiesc și am vrut să nu mai las ca timpul să treacă fără să fac ceva de valoare pentru semenii din jurul meu. Așa putem să trecem mai ușor peste necazurile de zi cu zi și să ne îndreptăm atenția spre lucrurile care cu adevărat sunt importante. Nu ne mai legăm de lucruri de nimic. Dificultățile ne învață să fim recunoscători, pentru că problemele și greutățile, în special cele care implică pierderi, de fapt ne stimulează să prețuim și mai mult aspectele bune din viața noastră. Și oricât de banal ni s-ar părea acest lucru, de obicei, noi nu apreciem ceva până când nu rămânem fără el. Dar să nu uităm că dacă ne mișcăm pe direcția gândurilor și concentrându-ne pe ceva pozitiv, pe lucrurile care merită să fim recunoscători, vom atrage și mai multe lucruri bune în viața noastră. Și dificultățile ne scot la iveală potențialul ascuns. În fiecare dintre noi este un potențial pe care Dumnezeu l-a pus acolo. Și după ce am trecut printr-o încercare grea sau depășim un obstacol, devenim mai puternici din punct de vedere emoțional. Și dacă viața ne-a pus la încercare și noi am făcut față, atunci când va apare o altă dificultate, ne vom simți mult mai bine pregătiți să o depășim. Pentru că dacă nu am trece prin aceste obstacole, poate niciodată nu am descoperit acele puncte forte și abilități și nu am fi încurajați să ne dezvoltăm și mai mult aceste calități. De aceea, călătoria transformării prin care noi trecem, și îmi place foarte mult că în network marketing, de fapt, pentru mine, această călătorie este extraordinară. Pentru că am învățat că dificultățile mă determină să fac schimbări și să acționez diferit. Dacă ne vom agăța de tipare vechi, de tipare plictisitoare, dacă ne vom uita că viața este grea, că oamenii n-au bani, că totul este negru, atunci nu vom putea să găsim drumul bun. Și întotdeauna în viață avem două perspective. Una, să stăm pe loc și să lăsăm timpul să treacă, ce-o fi, și alta, să acționăm, să evoluăm, să ne schimbăm gândirea, să facem ceva diferit față de ce am făcut ieri, să căutăm soluții când lucrurile nu merg, să facem altceva și să facem lucrurile să meargă. Și toate acestea sunt datorită dificultăților prin care trecem, pentru că ne ajută să ne schimbăm. Și cum am o carte, ca am multe cărți, dar și asta îmi place, nimic nu se schimbă până tu nu te schimbi. Asta este ceea ce noi facem în network marketing, evoluăm ca oameni.
ca ființe sociale și ne schimbăm. Și dificultățile ne dau lecții prețioase. Dacă avem un blocaj, suntem într-un impas și multe impasuri am avut în acest proces de drum spre succes de la eșec, am avut multe momente în care am fi renunțat și am fi lăsat totul baltă și totuși am luat lecțiile prețioase, am lăsat falimentul, am lăsat eșecul și am făcut pasul următor. Pentru că dificultățile ne deschid uși noi. Și acolo unde a fost o ușă care s-a închis la o persoană care probabil a mers o perioadă lângă noi, am parcurs un drum și am avut o mulțime de persoane în echipă pe care le iubesc și care mergeam la întâlniri și la evenimente și călătoream împreună. Și a fost un moment când au decis să renunțe. Pentru că, da, succesul nu se obține ușor, dar dificultățile ne sporesc încrederea și respectul în noi și în ceea ce am devenit, oamenii care devenim. Iar dacă ne adunăm curajul și hotărârea să depășim un obstacol, ne vom simți mai capabili, mai încrezători, vom dezvolta acțiuni noi care ne vor duce, de fapt, la succes. Doamna Pușa, ce ne povestiți? Eu vreau să vă povestesc dificultățile de la început, pentru că sunt convinsă că ne văd oameni care sunt la început și fiecare lucru care este nou și pe care îl începem are dificultățile lui și greutățile lui. Când am cunoscut eu industria network marketing, în primul rând munceam foarte mult. Și eu și soțul meu, chiar și copiii, pentru vârsta lor, erau puși la treabă pentru că suntem o familie de oameni care am plecat de la unele neajunsuri, de la o condiție modestă și atunci ambițioși, cum suntem toți, am vrut să ne depășim puțin condiția și deci munceam mult și starea mea de sănătate nu era deloc ok. Deși aveam mult mai puțini ani atunci, sănătatea mea era șubredă. Și am avut eu așa o sclipire și am înțeles că aici este pentru mine, că pot să-mi rezolv și sănătatea, că pot să obțin și beneficii materiale. Am înțeles din prima secundă. Poate că așa sunt eu, că am încredere în oameni, deci atunci când mi s-a povestit, am avut încredere totală că pot și eu și că pot să am aceste două beneficii. Și pentru toată lumea să știți că puteți să aveți aceste două beneficii, atât sănătatea dumneavoastră, a familiei, a celor dragi, care e foarte importantă, niciodată pe asta nu putem să o măsurăm în bani, cât și partea cealaltă, pentru că oricât am avea, oricât de bine am stat din punct de vedere material, dacă mai vine ceva în plus, este și mai ok. Și bineînțeles că în familie n-am avut susținere. În primul rând soțul meu, care el era așa că ceea ce muncim și facem cu palmele și este așa strict, așa cum am învățat, mentalitatea noastră veche, da? Aia este o realitate, iar astea sunt prostii, că ai vers pe pereți. Plus de asta și părinții, deci nici părinții n-au înțeles deloc, au considerat că mă apuc de prostii, că îmi las treaba, că îmi neglijez lucrul și familia. De asta zic că cine e la început și întâmpină așa ceva, dacă chiar aveți viziunea și încredere în dumneavoastră, țineți-o pe drumul pe care ați apucat, pentru că sunt multe persoane și să știți că nu, eu am înțeles că nu din răutate, nu din reavoință, ci doar pentru că ei nu înțeleg, pentru că ei nu văd lucrurile cu ochii noștri și nu au viziunea pe care noi o avem. Așa. Deci, întotdeauna se ivesc acei pompieri care ne sting focul nostru, care tocmai s-a aprins scânteia noastră, da, se găsește cineva să o stingă. Norocul meu a fost că soțul meu ușor a înțeles. Și că să mă mai ducă
deși aveam și eu permis, dar aveam o singură mașină în acea vreme să mă mai ducă, să mă mai ia de la o prezentare, a început să mai participe și el, să asculte și el și a înțeles. Și în momentul în care el a înțeles, totul s-a schimbat. Pentru că susținerea, armonia din familie, faptul că puteam să vorbim amândoi despre asta, faptul că nu mă mai certa că cheltui bani sau că pierd timpul cu prezentări, cu discuții cu oamenii, asta a fost pentru mine ceea ce m-a ajutat și mi-a dat putere. Părinții pe parcurs au înțeles și ei, pentru că și lor le cumpăram și ei vedeau beneficii pe partea de sănătate. Și așa cum zicea doamna Delia, am câștigat și sănătate pentru noi, pentru toată familia, inclusiv nepoței care zbârnie pentru că sunt plini de energie și au crescut și cresc frumos. Bine hidratați și de parazitați. Exact. Și partea financiară, mulțumim lui Dumnezeu, este ok, dar mai mult decât astea, eu așa consider că transformarea noastră, ceea ce am devenit, armonia care s-a instalat în familie, mentalitatea noastră care s-a schimbat, prioritățile, că nu mai ne axăm doar pe herupul care era, ne-am schimbat viziunea și prioritățile. Și eu cred că asta contează mai mult, pentru că practic totul este un proces și ceea ce facem noi e un proces în care beneficiile majore sunt ceea ce devenim noi. Vă încurajez să vă urmați inspirația. Da, când stăm de vorbă cu cineva, este bine ca la început să îi arătăm omului acest concept, pentru că dacă cineva știe că dacă iubește ceea ce face, dacă face cu pasiune, dacă vede la ce este bun, dacă face din asta o profesie și dacă face ceva, ceea ce lumea are nevoie și pentru asta poate fi plătit, deci dacă se îmbină toate acestea, și acum o să o întreb pe doamna Ionica, dacă simte că ceea ce face o reprezintă și dacă face parte din dânsa, pentru că eu văd că face cu foarte multă pasiune și cu foarte mare efort. Vreau să vă spun că în momentul în care a avut-o pe mama bolnavă acasă, dânsa stătea și tot timpul intra și în prezentări și făcea și postări și studia și a dat toate dificultățile la o parte pentru a reuși să facă pași și a ajuns și a evoluat foarte mult cu toate dificultățile și am o mare stimă pentru asta, dar cu siguranță dacă nu ar fi iubit ceea ce face, ar fi renunțat de mult. Ce ziceți, doamna Ionica? Da, știți că asta este pasiunea mea. Eu de mică mi-am dorit de la școala generală, eu vreau să mă fac medic, da, și am ajuns electrician. Dar acum sunt mult mai mândră de ceea ce fac, pentru că nu văd oamenii suferind așa. Acum îi ajut să fie sănătoși și să prevină aceste suferințe. Da, și bineînțeles că sunt greutăți, ca de subscriu doamna Pușa, exact așa s-a întâmplat și la noi, dar ușor, ușor sau să liniștesc, știți, peste tot treburile când ne informăm și când vedem, acum se văd și rezultate, ne reușim să ne luăm produsele din munca noastră și e altceva. Așa e, când faci ceva cu pasiune, nu contează, nu mai contează. Eu asta văd, mi se potrivește ca o mănușă și sunt, pentru că știu că avem cu ce. Stăm pe o mină de aur și putem să ajutăm multe persoane, să ajutăm foarte multe persoane din jurul nostru și sunt convinsă că să facem multe persoane să fie sănătoase. Da,
Eu am vrut să vă mai întreb, pentru că este o scară a succesului, așa, mulți oameni pleacă de la nu pot. Și știm foarte bine că stăm de vorbă cu diferite persoane cărora le propunem să meargă aflându-le nevoia, în primul rând, dacă au nevoie de sănătate sau au nevoie de a face ceva pentru a primi împlinire. Sau, cum a fost și situația mea, până la urmă eu mi-am dat demisia de la spital ca să fac 100% coral, pentru că simțeam că asta este ceea ce mă împlinește pe mine și asta era pasiunea mea. Dar vedem acea nehotărâre la unii oameni, găsesc în asta foarte greu să facă, că oamenii o să-i respingă, nu au curaj, nu pun visul la încercare, că cine are un vis înțelege că este un preț de plătit și pentru a parcurge pașii aceștia spre succes este nevoie de multă determinare. Dar cum vă simțiți când stați de vorbă cu diferite persoane în care și eu văd un potențial și totuși nu vor să-l pună la treabă, nu vor să plătească prețul, stau să se vaite că n-au bani, că nu le ajunge, că sunt bolnavi, că n-au cu ce-și cumpăra, că preferă să meargă din rețetă în rețetă și tot nu le este bine. Doamna Ionica, cum simțiți dumneavoastră? Eu m-am obișnuit cu refuzurile și îmi pare atât de rău să văd oameni care ar putea să facă ceva, pași simpli, să înceapă măcar cu hidratarea. Dar dacă nu înțeleg, asta este, nu suntem toți la fel, nu împărtășim aceleași valori și poate nu e timpul atunci. Cunosc și mi s-a întâmplat, da? Și când a fost momentul, a zis vreau să fac să urmez pașii ce trebuie să fac. Da? Și până atunci spunea că nu e interesat, da? De concept. Dar când a venit momentul, asta este. M-am obișnuit și știu care este drumul meu și sunt convinsă că va veni un moment pentru fiecare. Noi doar trebuie să mergem înainte spre visul nostru, să ne împlinim visurile noastre. Doamna Pușa, dumneavoastră ce simțiți când aveți respingeri? Și eu m-am obișnuit, că vă dați seama, de-a lungul anilor, tot vorbim cu oamenii, fiecare are momentul lui. Știți, se spune că mărul se culege când e copt. Dacă omul în acel moment nu are o nevoie, în primul rând asta este, dacă nu simte că are o nevoie și noi nu ne-am dus cu ceea ce oferim noi strict pe nevoia lui și de multe ori chiar dacă ne ducem așa, poate tot nu înțelege sau nu vrea, exact ca și cum zice și doamna Ioana, nu o luăm personal, omul nu e momentul lui, nu își refuză. Să știți că la început, eu cred că toată lumea la început ne descurajam, ne gândeam și noi, poate nu merge, poate nu e de mine, poate nu am spus eu bine, poate am greșit ceva. Câte procese îmi făceam la început. Dar acum și eu m-am obișnuit și zic asta este, nu este pentru el acum, nu e momentul lui acum, mergem mai departe și mie mi s-a întâmplat să mă caute oamenii mai târziu, te mai ocup cu chestia aia, uite am o problemă, da? Important e să vorbim cu cât mai mult, să știe oamenii ce facem și când e momentul lor vor veni către noi, iar noi ne facem treaba, mergem înainte, că noi știm că suntem pe drumul bun și știm ce valoare avem. Da. Ce mare împlinire este pentru mine și sunt sigură că și pentru dumneavoastră când luăm un om care spune nu pot, nu merge, e descurajat și împreună cu noi merge prin acel proces de la eu pot, eu merit, eu reușesc și ajunge să reușească și să atingă ceea ce își dorește, să-și împlinească un obiectiv, că are nevoie de un venit suplimentar, de mai multă sănătate, de
a face ceva care este o nevoie acută pentru el. Dar, da, pentru asta aveam un jurnal pe care, dacă acum nu o să reușesc să-l găsesc, o să vi-l dau și o să-l pun pe grup, ca să vedem ce este nevoie să facem pentru a reuși. Nu știu dacă... Da, haideți că acum o să-l găsesc. Pentru că succesul nu se obține ușor pentru niciunul dintre noi, dar dacă îl obținem, o să... Și mai spuneți-ne, doamna Pușa, dumneavoastră în ultimul timp, cu ce v-ați mai confruntat? Munca noastră e complexă și ne confruntăm cu situații diferite, de la oamenii care nu înțeleg și nu e momentul lor, sau poate sunt unii care au probleme de sănătate și nu au bani necesari și chiar înțeleg și unii nu au bani. Nu au potențial, clar nu au și le e greu și încercăm să le dăm pe puterea lor câteva produse, poate mai puțin, ca să aibă totuși rezultat. Sunt alții care ar avea potențialul necesar, dar nu înțeleg sau nu se îndură de bani. Întâlnim de toate categoriile. Pe mine cel mai mult mă bucură oamenii care înțeleg și chiar dacă nu au potențial să-și cumpere poate toate produsele de care ar avea nevoie, măcar să începem cu câte puțin și să fie consecvență. Că eu așa spun mereu, dacă măcar hidratarea o ținem pe termen lung, facem o deparazitare, măcar o dată pe an, dacă nu e posibil de 2-3 ori, și tot așa urmăm pașii conceptului și facem câte ceva mereu, chiar dacă este puțin, e mult mai bine decât nimic. Am bucuria și să întâlnesc cu oameni care ascultă, care și își permit, care sunt rezultate. Astea ne țin, ne dau putere, ne țin entuziasmul sus în momentul în care noi vedem că oamenii au rezultate, că vin și ne mulțumesc, pentru că avem și din astea și de ce să nu le spunem, că astea sunt micile noastre victorii, micile noastre bucurii, când un om vine și îți mulțumește că l-ai ajutat să scape de o problemă sau să se simtă mai bine sau să rezolve, nu știu, problemele unui copil, că vedem că și copilașii au atâtea probleme. Pe mine mă întristează chestia asta când văd că generația tânără este foarte sensibilă, este destul de afectată, cu mai multe probleme decât erau generațiile noastre, poate, sau chiar ale copiilor mei care sunt acum spre 40 de ani. Deci văd că generațiile mai tinere sunt mai sensibile, pentru că sunt și condițiile de mediu, de viață, mâncarea, stresul și toate cele care concură și organismele lor sunt mai sensibile. Tocmai de aceea au mai multă nevoie de susținere, de prevenție, de ajutor, și ceea ce facem noi e fix ceea ce le trebuie, doar să înțeleagă. Dar asta este, ne confruntăm cu de toate. Da. Da, acesta ar fi un jurnal al succesului zilnic pe care cineva care își dorește să reușească, face acel efort, dă la o parte toate dificultățile, toate obstacolele și uitați, dacă ai momente de reflexie și recunoștință și te gândești ce lucruri mi-au adus mie astăzi bucurie seara când ne punem în pat, pentru ce sunt recunoscător. Sunt atâtea studii care ne spun că dacă noi conștientizăm că avem lucruri pentru care să fim recunoscători, cu atât mai mult atragem în viața noastră lucruri frumoase. Seara să ne gândim ce dificultăți am întâmpinat astăzi și ce am învățat din aceste provocări. Pentru că nimic din ce se întâmplă nu este dat fără un scop din care noi să putem învăța ceva și să fim mâine mai buni decât am fost ieri.
Ce acțiuni concrete am întreprins astăzi pentru a-mi întinge obiectivele? Ce realizări mici? Și să sărbătorim micile succese. Asta suntem învățați. Că nici eu nu sunt mulțumită în general de că aș vrea mai mult, să fac mai bine. Dar cu o atitudine de recunoștință și de mulțumire, mult mai mult vom reuși să trecem pașii spre sus. Dacă reușim să ne păstrăm, să ne păstrăm o atitudine bună și să ne schimbăm mindset-ul într-un mod pozitiv în fiecare zi, cum ne gestionăm emoțiile și atitudinea în fața obstacolelor, cum planificăm, ce intenționez să îmbunătățesc mâine, care sunt 3 obiective pentru mâine și cum, pe o scală a succesului de la 1 la 10, ne simțim mai aproape de obiectivul nostru și ne schimbăm această gândire. Și eu am văzut că dacă seara îi cer lui Dumnezeu mai multă înțelepciune, mai multă răbdare, mai multă înțelegere, mai mult curaj, lucrurile se schimbă și în atitudinea mea, deși nu este ușor. De aceea, haideți să cerem. Mentorul meu, Adrian Puiu, cu care lucrez, mereu repetă: cere și ți se va da, bate și ți se va deschide, caută și vei găsi. Asta ne spune Dumnezeu să facem. Și atunci poate că lucrurile vor decurge mai frumos. Și am întrebat-o și pe doamna Ionica ce îi cere dânsa lui Dumnezeu. Vorbim aici despre activitatea noastră în coral, pentru că succesul de fapt înseamnă succes și în afacere, succes și în familie. Și ce îi cereți dumneavoastră lui Dumnezeu? Eu îi cer în primul rând să fiu sănătoasă în fiecare zi, și eu și familia mea, bineînțeles că da, atunci e liniște și armonie, multă înțelegere, înțelepciune și din partea mea și din partea membrilor familiei, ca să putem să lucrăm împreună și să mergem așa pe calea spre succes, însemnând succesul e foarte complex, dar da, cu pași mici ajungem și acolo unde ne dorim. Da, definiția succesului este diferită pentru fiecare. Da. Nu v-am întrebat, doamna Pușa, pentru dumneavoastră, care ar fi definiția succesului? Eu de mult mi-am definit succesul. Și eu zic că acum eu chiar îmi trăiesc așa momentele mele de succes, poate nu chiar tot timpul. Întotdeauna, de când eram eu tânără și munceam foarte mult și n-aveam tot ce ne trebuia și era viața grea, îmi doream tare mult să am o familie unită, o bătrânețe liniștită și înțelegere și iubire în familie. Deci asta e tot ce mi-am dorit. Deși am fost săraci, că așa am fost, copilul a fost sărac. Și nici soțul meu n-a fost așa prea înstărit și am luat-o de la zero și am muncit foarte mult. Deci chiar am fugit de sărăcie, dar n-a fost cea mai mare valoare ce avem și ce acumulăm material. Cea mai mare valoare a fost iubirea și ce avem noi în familie și să fie familia bine și sănătoasă și unită și să fie înțelegere. Asta mi-am dorit cel mai mult. Iar acum îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru ce avem, că suntem și bine cu sănătatea și ca în armonie și că suntem liniștiți. Cât eram în lucru și întotdeauna ne trezeam prea devreme, mi-am dorit în viața mea să nu mai am nevoie de ceas deșteptător. Și nu mai am așa ceva, să știți că nu mai am. Și asta îi mulțumesc lui Dumnezeu în fiecare secundă și îi cer răbdare, că uneori încă îmi lipsește. Deci cam ce îmi lipsește mie e răbdarea. Îi cer lui Dumnezeu răbdare
Să-mi dea răbdare, să am răbdare să le judec pe toate, să nu mai acționez din impuls și să fiu un pic mai calmă, că sunt un pic repezită. Da, cam asta. Da, ne bucurăm. Ne bucurăm că am avut această discuție împreună. Eu am în parteneriatele de responsabilizare 5 întrebări la care răspund în fiecare zi cu partenerul meu și una dintre acestea este ce îi cerem lui Dumnezeu. Alta este despre recunoștință, provocări, victorii și ce avem. Dar fiecare experiență din viața noastră ne ajută să evoluăm și asta mi-a plăcut foarte mult la coral, că provocările pe care le avem, învățăm cum să le depășim și totuși să rămânem pe drum, să rămânem pe cale, să nu deabatem nici la stânga, nici la dreapta. Și dorim să vină lângă noi persoane care sunt ambițioase, care au un vis, care vor să parcurgă această călătorie împreună cu noi, pentru că facem întâlniri în fiecare săptămână în care discutăm tot ce apare ca să fim mai buni și să știm cum să punem problema, mai ales că timpurile se schimbă, și să lăsăm ca tot ceea ce vine peste noi să păstrăm o atitudine frumoasă, o atitudine de învingător, să nu cădem în capcana victimizării și să ne plângem că toată lumea este rea, că cum auzim pe atâția care repetă mereu lucrurile astea. Și vreau să vă spun că atât de mare putere au cuvintele. Eu ceea ce știu din copilărie, că mama mea spunea tot timpul: sunt bolnavă, n-am bani, sunt bolnavă, n-am bani. Tot astea mi l-a repetat încât am zis: așa nu, eu așa nu vreau. Și mulțumesc lui Dumnezeu că m-a ajutat să pot să nu folosesc aceste cuvinte și nici să nu le atrag în viața mea. Așa că orice dificultate prin care trecem poartă în ea grăuntele unui câștig mai mare. Dacă privim așa lucrurile, viața va fi mult mai frumoasă și succesul va ajunge la noi mult mai repede. Vă așteptăm în întâlnirile noastre pe care le avem pe grupuri. Dacă vreți, ne cereți prietenia, intrați în grupul Maraton Detox și cu mare drag vrem să parcurgem împreună cu dumneavoastră drumul spre transformare și spre succes și spre împlinire și spre sănătate și longevitate activă. Vă dorim o seară frumoasă! O seară frumoasă, multă sănătate și mult succes în tot ce faceți! Mulțumim, doamna Ionica, mulțumim, doamna Pușa, și mulțumim tuturor celor care ați fost alături de noi. Vă îmbrățișăm cu drag. Seară frumoasă! Seară frumoasă!